păstrat nealterate comorile folclorice moștenite din Străbuni, înnobilându-le prin dorința de a transforma fiecare întâlnire cu publicul într-o sărbătoare. Taragotul în mâinile sale se transformă în glasul pământului, unde se regăsește întreaga istorie a poporului nostru. În aplauzele dumneavoastră, maestrul Dumitru Fărcaș.
La izvor, pe lângă turme veche în pădure, aici, în Transilvania, între stejari, vă jur că sunt întâiul păsăcure. Când doborât am gorlul din tâi și l-am vârât sub vitele din jură, vă spun prin steaua dincolo de nori că n-aveam frica nimănui în gură. Guba din spate, câte mii de ani n-au tras de ea de vie s-o desfaie, dar guba mea din piele e de boi și trăsnetul în stil pe ei să-mi doaie. Am sub la faguri și-am sorbit la lapte și-am răzbit în toate și când seceta s-a legat de noi și ne-a intrat în oase și în avere, am îndoit genunchiul rugător și-am lăcrămat ca boul în tăcere. Iancu apoi și Horea cel sfânt, cu cămașa focului în spate, vestește în neam dreptatea fără moarte, că avem un drum de tras în univers și dincolo prin sânge în afară, de nu intrăm de nici cu fiecare în juc, rămâne țara starpă și barbară. Și apoi aceste porți în Maramu, la ce-am lăsat oare piramide? În dosul lor să morfui un mucos, un mormoloc mucos în aburime și aceste turle ce le vezi sosind și urdești și eudurile roată, acest purul duh izbăvitor cuvânt, cine ți-l spune dintr-o dată, Transilvanie? Tron pentru Silvan, zeul pădurilor romane, te-a deșteptat la togă din sumane. Ți-a potrovit opincele din nou cu rapul carelor străbune pe drumurile dreptului Traian să poți călca pe șarpe și tăciune. Iar când lăcusta învălit sobor de-a dreptul crucea pâinii s-o mănânce poftitul amântâi să se dea jos acolo în țărna știrbă să se spurge.
și că nu-i zbutii niciun fel să-i pun zăbala pulberii în gură, atunci ca rândul carului ghindric o răstăgni pe loc în bătătură. Încolo vremea m-a crescut omul cu boi pe coline, muierea în război pe lângă prunci, urzând în pânză viacul care vine, și m-am aflat în taină îmbrăcat de sărbători în straie de furtună, acolo în blaj, între stejari, cu trandafirul patriei în mână.
Sărbători fericite, dragii mei prieteni!